Doamnelor și domnilor ambasadori, domnule președinte, doamnă președinte, stimați invitați, bine ați venit la deschiderea oficială a celei de-a 31-a ediție a Târgului de Turism al României, un eveniment de o importanță majoră nu doar pentru noi ca și organizatori, pentru Romexpo, dar și pentru tot ce înseamnă industria de turism în România. Alături de noi astăzi se află domnul Răzvan Filipescu, președintele Autorității Naționale pentru Turism, doamna Lucia Morariu, președinta Asociației Naționale a Agențiilor de Turism din România, domnul Mohammad Murad, președinte al Federației Patronale din Turismul Românesc, domnul Mișu Chiruc, președinte executiv al Asociației Naționale de Turism Rural, Ecologic și Cultural, domnul Nicu Rădulescu, președinte al Organizației Patronale a Turismului Balnear din România, domnul Sorin Vornic, președinte al Consiliului de Administrație al Romexpo și președinte al Camerei de Comerț și Industrie Vrancea, și de asemenea doamna Maria Grapini, de data aceasta în calitate de deputat, care a dorit și ea, să spunem, la revedere cu acest prilej de la un domeniu pe care l-a coordonat și de care cred că s-a atașat foarte mult. De asemenea, aș vrea să mai menționez că alături de noi este și doamna Mihaela Matichescu, vicepreședinta Autorității pentru Turism, și domnul Nicolae Platov, președintele Autorității pentru Turism din Republica Moldova, lumina e așa cum ești tu, mă. Cu care Autoritatea pentru Turism din România va semna un protocol imediat după ce se va încheia această ceremonie de deschidere. Sper că nu am uitat. Doamna Corina Martin, scuze. Doamna Corina Martin, oricum o cunoaște toată lumea și are și o ținută foarte interesantă. Ok. În calitate de vicepreședintă a ANAT. În continuare am să-l invit la microfon pentru început pe domnul Sorin Vornic, președinte al Consiliului de Administrație al Romexpo, pentru a vă transmite câteva cuvinte din partea organizatorilor. Fii drăguț, fii drăguț. Bună ziua, doamnelor și domnilor. Domnul deputat, domnule președinte, domnilor președinți, prieteni în primul rând, pentru că turism înseamnă în primul rând prietenie. Este un domeniu special, este o activitate specială, o activitate care este legată mai ales de suflet, mai mult decât de alte aspecte ale vieții de zi cu zi. Stimată audiență, îmi face o deosebită onoare, în primul rând, datorită prezenței dumneavoastră și, în primul rând, personal plăcere, să fiu aici și să pot să vă spun câteva cuvinte la această 31-a ediție a Târgului de Turism din România. Târg care, în echipa pe care o vedeți aici, în care toți am colaborat, am reușit să creăm un eveniment important, major în România. 2 ediții în fiecare an, 2 ediții care capacitează integral tot ce înseamnă turism major în România. Ca reprezentant al Camerei de Comerț și Industrie Teritorială, ca reprezentant al Camerei de Comerț și Industria României, dați-mi voie să vă prezint salutul excelenței sale domnului Mihail Vlasov, președintele Camerei de Comerț și Industria României și a întregului sistem cameral. După cum știți, suntem organizații non-profit, avem foarte mulți membri, ca și asociațiile profesionale aici prezente, care au ca singur scop sprijinirea eforturilor dumneavoastră de a vă face afaceri. Anul acesta, târgul pe care îl inaugurăm este de o amploare mult crescută față de anul trecut. Și mă refer la suprafața de 16.000 de metri pătrați, la participarea națională și internațională. Sunt 23 de țări reprezentate la acest târg în afară de România. La numărul mult mai mare de firme participante, 280 de firme. Creștere care arată interesul major pe care acest sector de activitate îl are în mediul de afaceri românesc. Poate că ar trebui să fie un exemplu participarea dumneavoastră aici într-un număr atât de mare. Poate ar trebui să fie un semnal dat
guvernanților că această industrie a turismului ar trebui să fie sprijinită, ar trebui să fie susținută prin proiecte majore. Avem proiecte majore referitoare la drumuri, la industrii mari, dar oare, atâta timp cât în foarte multe țări din Uniunea Europeană și în întreaga lume, industria turismului, pentru că este o industrie, da? Sau hai să spunem mai larg, industria ospitalității este una dintre principalele resurse economice, resurse de dezvoltare a unei țări. De ce oare în România turismul nu este sprijinit de a deveni una dintre cele mai importante industrii naționale? Mai ales că avem o țară frumoasă. Dumnezeu ne-a dat o țară frumoasă, ne naștem aici. Este păcat că o avem și nu reușim să o promovăm la nivelul la care ar trebui. Și mă bazez pe ceea ce spun, pe cifre clare. În 2013, numărul de camere ocupate, de nopți ocupate în hotelele din România este în jur de 3,5 milioane de nopți. Suntem printre ultimii în Europa ca ocupare pe an, ca ocupare a spațiilor hoteliere. Ceea ce înseamnă că atracțiile pe care le oferim, sprijinul pe care le oferim, facilitățile, promovarea pe care o oferim nu este la nivelul așteptat. Suntem sub Bulgaria, e lucru care este de apreciat pentru prietenii noștri de peste Dunăre, dar un semn de întrebare pentru noi. De ce? În condițiile în care avem absolut tot ce ne trebuie. Trebuie poate un lobby mai adânc la nivel guvernamental pentru ca turismul să devină poate o prioritate, ca și agricultura, ca și alte industrii de nișă din România, o prioritate a Guvernului în promovare și creștere. Poate ar fi interesant și există în alte părți un minister al turismului și al timpului liber în Franța. Poate că ar trebui un pic să dăm mai multă importanță acestor firme, acestor agenții care sunt aici, cărora le aduc tot respectul. Romexpo, tot respectul sistemului Camerelor de Comerț din România, pentru eforturile pe care le fac, pentru promovarea pe care o fac de multe ori din bani proprii, de cele mai multe ori din bani proprii, participând și promovând interesul național, în afară de business-ul pe care și-l poartă. Este o industrie foarte frumoasă, o industrie a cărei creștere nu poate decât să aducă bunăstare și zâmbete pe fața tuturor. Acest târg de turism, cel din toamnă care va veni, cel de anii viitori care vor urma, ar putea deveni un motor pentru creștere economică în această industrie atât de frumoasă, atât de prosperă, atât de plăcută tuturor nouă. Vă mulțumim încă o dată pentru participare. Mulțumim tuturor președinților, reprezentanților Camerei Deputaților și foștilor miniștri care în acest moment sunt aici alături de noi și care au contribuit și sunt sigur că vor susține prin lobby eforturile mediului de afaceri reprezentat de turismul românesc, reprezentat de dumneavoastră aici. Vă mulțumesc încă o dată pentru participare. Vă rog să considerați că în această perioadă sunt foarte multe promoții care se fac de către agențiile de turism în cadrul Romexpo, în cadrul târgului de turism, lucru de care aș vrea să beneficiați, aș vrea să invit toți concetățenii noștri să vină la acest târg pentru a-l vedea, pentru a-l promova, pentru a-și cumpăra concediile de vis pe care le merită, după un an de muncă sau după eforturile pe care fiecare le depune acolo unde este. Faptul că sunt prezent de 2 ori mai mulți operatori decât anul trecut, faptul că această participare crescută și vă rog să vă uitați și nu numai la număr, să nu luăm numai cifrele, ci și modul în care se prezintă agențiile turistice, care este cu totul de excepție. Investițiile pe care le fac din respect
cetățeni, față de clienții pe care îi iau. Toate acestea spun foarte multe despre această industrie, despre toți directorii, toți asociațiile profesionale de profil care depun eforturi pentru a promova imaginea personală a firmei, dar în același timp și imaginea României. Vă rog să participați la seminarele care se organizează în această perioadă, pentru că sunt deosebit de interesante la promovările care se fac. Nu veți avea de regretat. Dimpotrivă, este o informație pe care o puteți folosi în interesul și folosul dumneavoastră. Vă mulțumesc mult de tot, mult succes tuturor participanților. Vă spun încă o dată că datorită dumneavoastră există acest târg, datorită dumneavoastră și a participării dumneavoastră, putem spune că Târgul de Turism al României organizat în Romexpo este un târg de referință pentru mediul de turism din România și poate mediul de turism european. Vă mulțumesc mult de tot și mult succes tuturor! Hai să tăiem asta!